În ultima vreme primesc tot soiul de întrebări de la urmăritorii mei de pe canalul de YouTube, mai ales de când l-am transformat într-un canal antreprenorial. Mai ciudate, mai avansate, mai profunde, una dintre ele sună chiar așa. Ce avantaje are un antreprenor atunci când culege câinii de pe stradă, așa cum o faci tu, câinii fără stăpân, sau câinii maidanezi, sau cum vreți voi să-i numiți? O să profit de această întrebare ca să actualizez și informațiile despre Corazon. Cățelușa, aruncată la gunoi acum un an și jumătate, într-o localitate dinainte de Mănăstirea Probota, între Pașcan și Liteni. Doctorii veterinari susțin că a stat acolo minim 20 de zile, adică 3 săptămâni, fără apă, fără mâncare, ea fiind paralizată, nu se putea mișca de acolo. Ce-i cu tine, măi? Hai, ridică-te de acolo. Vai, Doamne, Dumnezeule! Doamne, l-a aruncat la gunoi! Deci l-a aruncat la gunoi, poți să crezi așa ceva? E paralizat! Măi, ce ai pățit tu acolo, măi? Nu pot să cred așa ceva! Doamne, Dumnezeule! Nu pot să cred așa ceva! Ce ai pățit, măi, acolo? Ce ai pățit, iubitul meu? Nu pot să cred așa ceva! Trebuie să răspundă cineva în fața legii acum. Aici trebuia să fie mușchi și nu mai are nimic. Și a rămas doar osul atât. Și aici tot nimic, nimic, nu mai are niciun pic de mușchi. Sincer să vă spun, nu știu ce șanse mai are, dar sunt sigur că poate să fie salvarea pentru alți căței în viitor și poate să reprezinte un simbol care să ne mai umanizeze un pic ca nație. Și a revenit, a stat aproape 7 luni de zile în spital. Stă și a pierde vremea pe aici. În hală nu putem ține, că nu-i place acolo, vrea la aer, dar nu avem de ales, în fiecare zi este sub tratament, îi spală cineva aici, îi calcă, îți calcă. Avea 8 ani de zile atunci când a fost abandonată, pentru că ea are chip în urechi și am descoperit cine este proprietarul, nu știu dacă a fost tras la răspundere, nici mai contează. Ar fi fost bine să fie un exemplu pentru ceilalți care mai au gânduri din astea, dar până atunci, haideți să vă spun care sunt beneficiile concrete pentru antreprenor atunci când adoptă câini de pe stradă. Maidanez, nu de rasă, așa ca afro. De fapt, ei de rasă. Ei de rasă, ei ciobănesc românesc. Sau măcar un soi de ciobănesc românesc. Dar care sunt beneficiile? 1. Pentru oameni din compania ta, este foarte clar că tu crezi într-o cauză. Așa cum cred eu în cauza câinilor fără stăpân. Dăm o idee, hai mai bine să întrebăm inteligența artificială ce părere are de asta. Ia, dăm 5 motive pentru ca un antreprenor să adopte câini maidanezi de pe stradă. Fiți atenți. 1. Echipele tale vor vedea că ești preocupat de responsabilitate socială. Apoi, exemplu personal. Tu ești un exemplu personal pentru angajații tăi și s-ar putea ca gestul tău să fie replicat. Cel mai probabil. Pentru că tu ești un model pentru ei. Spune chat-ul, loialitate și recunoștință. Ce fel de oameni vrei să ai în companie? Oameni care vin azi și pleacă mâine sau oameni loiali? Un astfel de câine este loial 100%, 100%. Este un exemplu de loialitate. Apoi, fii atent, foarte interesant ce spune ChatGPT. Diversitate și incluziune. Adoptarea câinilor maidanezi poate fi văzută ca un simbol al diversității și incluziunii, arătând că antreprenorii apreciază și protejează toate formele de viață și că nu există discriminare în companie, că nu e nevoie de animale de rasă, doar de animale de rasă. Și nu în ultimul rând, dragilor, voluntariatul. Cât este de important voluntariatul pentru o companie, ca exemplu pentru companie.